bine și frați vom fi, până atunci când moartea ne va despărți. Pentru că nimeni, niciodată nimeni nu o să poată să ne despartă. Avem același sânge în vine și frați vom fi, până atunci când moartea ne va despărți. Pentru că nimeni, niciodată nimeni nu o să poată să ne despartă. Avem același sânge în vine și frați vom fi, până atunci când moartea ne va despărți. Pentru că nimeni, niciodată nimeni nu o să poată să ne despartă. Avem același sânge în vine și frați vom fi, până atunci când moartea ne va despărți. Pentru că nimeni, niciodată nimeni nu o să poată să ne despartă. Totul a început aici în cartier Socul lui Pantelimon, în sud-est București. Era o familie obișnuită, fără prea mulți bani, cu doi copii gemeni ce creșteau printre golani. Erau pușcani, iar mama lor se chinuia, că bărbatul o bătea, îi lua banii și îi bea. Tony și Alex intrau în belea mereu, toată ziua erau pe afară, nu se mai duceau la școală. Într-o zi banală, când măsa venea acasă, ei erau plecați, bărbatul era varză. Din nou îi cere bani, știind că a fost zi de leafă. Ea nu vrea să-i dea, el începe să o bată. Femeia speriată, înfuriată, l-a înjunghiat, iar el disperat a sărit cu ea pe geam. Doi copii au rămas orfani în lume, singuri la 15 ani, în viața asta de doi bani. Avem același sânge în vine și frați vom fi, până atunci când moartea ne va despărți. Pentru că nimeni, niciodată nimeni nu o să poată să ne despartă. Avem același sânge în vine și frați vom fi, până atunci când moartea ne va despărți. Pentru că nimeni, niciodată nimeni nu o să poată să ne despartă. Tony și Alex au rămas singuri pe lume, neavând cine să-i crească, bunii sau alte rude. Banii s-au terminat ușor, fără ajutor. Alex a plecat să își facă un viitor. Tony a rămas în cartier cu ceilalți băieți. Trăia din ce fura, nimeni nu știa ce făcea. Avea o grămadă de bani din droguri și femei. Stătea între șmecheri și ajunsese unul dintre ei. Își cumpărase casă, mașini și celular, dar era în zadar, nu-și găsea fratele Oinar. Acum era însurat, avea și el doi gemeni. Le pusese numele Alex și Tony. Avem același sânge în vine și frați vom fi, până atunci când moartea ne va despărți. Pentru că nimeni, niciodată nimeni nu o să poată să ne despartă. Avem același sânge în vine și frați vom fi, până atunci când moartea ne va despărți. Pentru că nimeni, niciodată nimeni nu o să poată să ne despartă. Într-o zi iată s-au reîntâlnit, doar că unul e borfaș iar altul Gabor în oraș. Borfașii față în față cu gaborii și armată erau acuzați grav de crimă organizată. Amintindu-și de trecut, cei doi s-au recunoscut. Cu pistoalele unul spre altul nu știau ce-i de făcut. Cu lacrimi în ochi, Tony trage primul, Alex cade în pușca, se trage cu adevărat. Tony este eliminat, ciuruit de gloanțe, și apoi toți ai lui cad fără speranțe. Unul a trăit cinstit, celălalt a trișat mereu, dar morții nu-i pasă cu unui bun și altul rău. Avem același sânge în vine și frați vom fi, până atunci când moartea ne va despărți. Pentru că nimeni, niciodată nimeni nu o să poată să ne despartă. Avem același sânge în vine și frați vom fi, până atunci când moartea ne va despărți. Pentru că nimeni, niciodată nimeni nu o să poată să ne despartă. Până atunci când moartea ne va despărți. Până atunci când moartea ne va despărți. Până atunci când moartea ne va despărți. Până atunci când moartea ne va despărți.
despărți, pentru că nimeni niciodată, nimeni nu o să poată să ne despartă. Avem același sânge în vine și frați vom fi până atunci când moartea ne va despărți, pentru că nimeni niciodată, nimeni nu o să poată să ne despartă. Tony și Alex au rămas singuri pe lume, neavând cine să-i crească, bunii sau alte rude. Banii s-au terminat ușor, fără ajutor. Alex a plecat să își facă un viitor. Tony a rămas în cartier cu ceilalți băieți. Trăia din ce fura, nimeni nu știa ce făcea. Avea o grămadă de bani din droguri și femei. Stătea între șmecheri și ajunsese unul dintre ei. Își cumpărase casă, mașini și celular, dar era în zadar, nu-și găsea fratele Hoinar. Acum era însurat, avea și el doi gemeni. Le pusese numele Alex și Tony. Avem același sânge în vine și frați vom fi până atunci când moartea ne va despărți, pentru că nimeni niciodată, nimeni nu o să poată să ne despartă. Avem același sânge în vine și frați vom fi până atunci când moartea ne va despărți, pentru că nimeni niciodată, nimeni nu o să poată să ne despartă. Într-o zi iată s-au reîntâlnit, doar că unul e borfaș iar altul Gabor în oraș. Borfașii față în față cu gaborii și armată erau acuzați grav de crimă organizată. Amintindu-și de trecut, cei doi s-au recunoscut. Cu pistoalele unul spre altul nu știau ce-i de făcut. Cu lacrimi în ochi, Tony trage primul, Alex cade în pușca, se trage cu adevărat. Tony este eliminat, ciuruit de gloanțe, și apoi toți ai lui cad fără speranțe. Unul a trăit cinstit, celălalt a trișat mereu, dar morții nu-i pasă cu unui bun și altul rău. Avem același sânge în vine și frați vom fi până atunci când moartea ne va despărți, pentru că nimeni niciodată, nimeni nu o să poată